Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii iunie, perioada cuprinsă între 22 până pe 30 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau desigur să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți aici pentru like-urile voastre, pentru comentariile voastre frumoase, pentru gesturile voastre de apreciere și desigur pentru gândurile voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, eu vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi în această ultimă perioadă de iunie. Și aici trebuie să fac o mică separare, fără a fi nici misogină. Deci, haideți să începem cu doamnele. Doamnele mele, dragi, din Capricorn. Avem o dorință a unei, poate a voastră este, dar eu aș spune, sunteți ori într-o poziție de forță, haideți să o luăm așa pe planul profesional, voi sunteți într-o poziție de forță pentru a obține ceva la nivel profesional. Ce este foarte interesant aici, că sunteți înconjurate de fapt, de un ambient nu tocmai plăcut, de invidie, de rivalitate între colegi, de acuze, de șantaj, sau poate unii dintre voi încercați să găsiți un job și este destul de dificil. Dar tind să cred că vorbim mai mult de prima variantă în care doamnele mele dragi se află la locul de muncă într-un colectiv, să spunem, destul de nociv. Asta până când apare acest foc. Asta până când, mai ales zic și eu, pentru acele doamne care aveți ca ascendent zodii de foc, în special berbec, poate să fie și leu și săgetător, dar s-ar putea să luați foc. Și aici trebuie să aveți mare grijă. De ce? Pentru că se pot isca niște conflicte greu de stăvilit și de stăpânit. Pe de altă parte, dacă sunteți domni, atunci să știți că există un personaj feminin care numai binele nu vi-l vrea și care are legătură cu zona asta profesională. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că este ori vreo colegă, vreo șefă, nu știu, cineva care totuși are putere. Și o să, de asemenea, poate să vă sară țandăra, poate să vă pună într-o situație în care să nu mai suportați. Și, de asemenea, se poate ajunge la conflict. Deci, din punctul ăsta de vedere, cam așa stau lucrurile. Dacă vorbim, nu știu, de bănuți, trebuie să vă spun că apare de 2 ori planeta Marte. Deci trebuie să aveți mare grijă în această perioadă. Este bine că Marte aduce inițiativă, aduce curaj, dar aduce foarte multă impulsivitate, care poate merge mult mai departe. Dacă vorbim de bănuți pentru doamne, începem tot cu ele. Se pare că în ideea de a administra poate foarte bine banii, și de ce o faceți? Pentru că posibil să apară niște cheltuieli neprevăzute.
niște mici dificultăți neașteptate, care, desigur, vă împinge pe voi, doamnelor, pentru a îmbunătăți situația, să fiți foarte stricte în ceea ce privește banii. Pentru domni, la voi, dragilor, s-ar putea să, nu știu, să existe un personaj care să vină, nu știu, cu o idee, poate chiar un personaj feminin, cu o idee tocmai pentru a rezolva anumite probleme financiare. Să încerce cineva oarecum să vă ajute. Să puteți rezolva, să administrați mult mai bine situația respectivă din punct de vedere financiar sau să o puteți chiar îmbunătăți. Dacă vorbim de relații, cei care vă aflați într-o relație, la voi, dragilor, pentru doamne, voi așteptați ceva important din punct de vedere afectiv de la partenerii voștri. Pe de altă parte, gelozia asta poate aduce ceartă. Și aici cred eu că ar cam fi valabil atât pentru domn cât și pentru doamne. Singura diferență pe care aș face-o la domni este că voi este posibil ca soția voastră să creeze, ca să zicem așa, din gelozie, să vă provoace. Să vă provoace, să înceapă tot felul de discuții. Atenție mare la abuzul fizic în această perioadă. Încercați pe cât posibil, pentru că există foarte multă forță scăpată de sub control, care chiar poate provoca în ambele situații, indiferent că sunteți domn sau doamne și sunteți într-o pereche, poate provoca discuții foarte aprinse. E o combinație foarte periculoasă aici. Cei singurei, la voi, dragilor, pentru doamne, simțiți nevoia de afecțiune, pentru domn, posibil să vă intereseze o anumită persoană, un anumit personaj feminin. Dar să știți că nu este ceea ce pare acest personaj feminin. Aș putea vorbi chiar de anumite tente ieșite un pic din comun în momentul în care se manifestă. Aparent nu le vedeți, dar ele poate să existe, să aibă mici, cum să le spun, nu știu cum să mă exprim, ca să nu fiu interpretată nici greșit față de voi și nici să mi se oprească clipul. Are anumite tendințe, să zicem așa. E mai kinky. Pe de altă parte, văd și multă pasiune aici. Există o atracție între voi, dar veți descoperi, mai ales la bărbați, veți descoperi lucruri pe care poate nu le-ați văzut până acum la această persoană care vă interesează. Iar la doamne aș spune că cam la fel, sunteți foarte dure, doamnelor. Foarte dure, sunteți într-o perioadă în care pasiunea, să zicem, cam vă comandă mai puțin decât rațiunea. Și și aici trebuie să aveți grijă. Și pentru doamne se poate apărea, poate o aventură, poate chiar un început de relație, care în primă fază există atracție fizică foarte puternică și mai puțin emoție sau sentiment. Haideți să vedem ce ne spune și
tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn, perioada 22-30 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Hai să vedem. O perioadă agitată. O perioadă agitată în care tind să cred că voi veți fi cei care veți lua inițiativă. Dat fiind că și voi și zodia Berbec, care este guvernată de Marte, sunteți zodii cardinale. Haideți să vedem. Și avem așa, un 7 de bâte, un 8 de spade, o regină de cupe, zodii de apă, rac, pești, scorpion, spânzuratul și haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Capricorn, 8 de spade, perioada 22-30 iunie. Clarificăm 8 de spade, te rog. Clarificăm regina de cupe. Clarificăm spânzuratul. Clarificăm surpriza perioadei și haideți să le interpretăm. Dragii mei dragi, pe partea muncii avem un 7 de bâte. Voi tot așteptați și într-adevăr aici mi-apar niște răutăți, niște atacuri la persoană, să spunem așa, din partea vai și ce mulți sunt. Avem zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, zodii de... Dar în mare parte spune că mai mult cineva din Gemeni, Balanță sau Vărsător. De ce? Pentru că apare un risc de conflict cu aceste personaje, cu colegi, cu superiori, ori poate vis-a-vis de, nu știu, de ce faceți voi acolo. În această situație, cavalerul de bâte, de asemenea, e o zodie de foc. Puteți fi voi, m-am mai spus, mai ales dacă aveți ascendent pe Berbec, dar nu numai, și Leu și Săgetător, care îmi vorbește de, cum să spun eu, de impulsivitate. Acum, ori voi ați încercat să, nu știu, să faceți mai multe lucruri, nu le-ați dus pe toate la capăt și asta a declanșat toată nebunia asta, sau câteodată știi cum e, că elanul este prea mare, dar experiența mai mică și asta poate duce la anumite greșeli din partea voastră, lucru care poate declanșa aceste atacuri. Chiar dacă voi, trebuie să vă spun, cu 7-le ăsta de bâte, voi sunteți într-o poziție de apărare, dar în același timp, ori nu vă plac criticile, da? Și vă concentrați prea mult să vă luați apărarea vouă înșivă, ori pur și simplu există această competiție acolo, la locul de muncă, care este printre colegi, concurați cumva ori pentru același post, ori pentru același proiect, sau pur și simplu apar aceste provocări neașteptate, iar voi simțiți nevoia să vă apărați ideile, să vă apărați ceea ce voi credeți că este corect și să rămâneți pe poziție fermă. Ce pot eu să mai spun cu acești 7 de bâte? Că nu este un capăt de lume și chiar dacă veți avea, am aici și zodia Vărsător, în mare parte se repetă, chiar dacă veți avea aceste atacuri, totuși aveți ceva în plus față de aceste persoane. Dar veți ieși un pic șifonați, de ce să zic, cel puțin pe parte mentală destul de șifonați, pentru că vă stresează foarte tare, vă deranjează. Avem steaua. Steaua aș lua mai mult în contextul ăsta, cum să spun eu,
V-ați imaginat poate sau v-ați făcut un plan mai frumos decât era în realitate. Sau poate ați avut prea multă încredere în aceste persoane. Sau, pur și simplu, v-ați gândit, lasă-mă că se rezolvă lucrurile singure. Și nu prea ați acționat, să zicem așa. Aici ceva voi nu ați făcut. Acum voi știți ce nu ați făcut. Ce trebuia să faceți și nu ați făcut de s-a ajuns la această energie atât de tumultoasă. Pe partea bănuților avem un 8 de spade provenit de la un 5 de cupe. Dragii mei, voi pe partea banilor posibil să fie avut anumite pierderi, anumite cheltuieli neașteptate, așa cum bine am văzut și cu energia voastră, și v-ați dat seama că unele dintre ele chiar nu aduc profit deloc sau pur și simplu v-ați dat seama că e o sumă de bani care deja e pierdută, poate ați făcut o tranzacție, poate ați luat o decizie pripită la un moment dat. 5 de cupe, să știți că n-ar fi o carte atât de rea, să spunem, sau cu energie atât de negativă, dacă n-ar exista acest 8 de spade, pentru că voi în loc să evaluați situația, bun, s-au pierdut, asta este. Până la urmă ne place, nu ne place, atunci când ne dăm seama că ceva este pierdut și nu mai putem recupera, trebuie să ne oprim. La voi nu e chiar așa. Pentru că avem un 8 de spade care îmi spune că vă limitați foarte mult. Apare o teamă, o anxietate legată de bani, care pe voi vă blochează. Vă blochează să acționați, pentru că totuși acest 5 de cupe, situația în sine spune, dom'le, bun, ai avut ceva neașteptat financiar, evaluează situația, ia o decizie mai prudentă. Pe când voi mergeți pe partea asta, în loc să pui punct, și asta este, găsești alte soluții, voi dați în pesimism și chiar puteți evita, mare atenție, puteți evita anumite investiții noi, chiar foarte bune, care vă pot ajuta să vă recuperați, nu neapărat banii respectivi, dar să vă reveniți, să spunem, pe parte financiară și să nu le vedeți. Voi vă concentrați pe ce s-a pierdut și nu pe ce a rămas sau pe ce poate veni. Iar din această stare cumva va trebui să treceți peste ea. Pentru cei care vă aflați într-un cuplu, avem o regină de cupe provenită din lună. Este cineva, zodie de apă, posibil, Rac, Pești, Scorpion, care are vă dă o stare, să zicem așa, mai, cum să zic eu, ori este cineva care încearcă să vă protejeze, poate perechea voastră, dar pe câtă protecție vă oferă, pe atât de multă posesivitate. Este, sau poate voi vă implicați emoțional prea excesiv, mai ales dacă aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în vreo zodie de apă. Atunci voi vă implicați emoțional foarte mult, care la un moment dat să vă facă să riscați să vă pierdeți propriul vostru echilibru. De unde vine? Vine de la, tind să cred că e vorba de Rac, pentru că avem și un arcan major, Luna, Rac, Pești, îmi cer scuze, Carul are zodia Rac, tind să cred că este vorba de Pești. De ce? Luna în această situație, pe partea relației, îmi vorbește de suspiciuni, îmi vorbește de anumite neînțelegeri între parteneri, de o comunicare reală, lipsa ei. Se pare că unul dintre voi, că sunteți voi, că e sunt partenerii voștri, ascunde anumite lucruri sau anumite emoții pe care nu le exprimă. Putem vorbi de gelozie, putem vorbi de neîncredere bazată doar pe presupuneri, mare atenție. Sau pur și simplu o interpretare greșită a comportamentului celuilalt. Duce la această regină de cupe. Și duce la această posesivitate.
Așa că aveți grijă. Cei singurei și la voi avem spânzuratul clarificat cu arcanul major moartea. Dragii mei, la voi s-a întâmplat ceva, nu știu Zodia Scorpion dacă vă spune ceva, dar posibil să fi rămas blocat în anumite amintiri, anumite resentimente, sau ați fost într-o perioadă în care ați încercat să vă eliberați de trecut, să renunțați la anumite amintiri, să renunțați la anumite relații care încă vă influențează în prezent. Sunteți în plină transformare, în plină schimbare. Vedem aici, sunt acele etape, ca să le spunem așa, prin care trecem fiecare atunci când suntem dezamăgiți de cineva sau de ceva sau de o situație. Spânzuratul în cazul acesta îmi vorbește despre o perioadă, să spunem, de stagnare în viața voastră sentimentală pentru cei singuri, în care voi vedeți relația din trecut, vedeți ce lecții v-a adus și chiar puteți decide, dom'le, e momentul să mai aștept, să nu intru imediat într-o altă relație, să vă acordați vouă un timp să vă clarificați, să vedeți exact ce s-a întâmplat. Dar și aici aveți grijă, nu duceți la extrem, apare această energie marțiană, da, lui Marte, care împinge lucrurile la extrem și să rămâneți blocați acolo. Da? Să nu rămâneți blocați acolo, să nu evitați, stați un timp, analizați, dar nu rămâneți cu teama, domne, și dacă mi se întâmplă la fel. Pentru că n-are cum să se întâmple chiar la fel dacă îți asumi și asimilezi lecțiile prin care ai trecut, experiențele tale. Care este surpriza perioadei? Mei, cum se poate la voi? Știți, imaginați-vă, sunteți ca într-o mașină automată de spălat în care vă pune și uite așa vă învârte și vă întoarce pe toate părțile, ca până la urmă să zică hai mă, gata, ajunge, că s-au spălat destul, acum hai cu ei la întins. Am folosit o metaforă, sper să nu deranjeze pe niciunul dintre voi. Surpriza săptămânii, surpriza perioadei, pentru că vorbim de 10 zile, este 9 de monede. Totuși voi să știți că ori veți învăța ceva important, ori vă veți dezvolta, asta este clar. Tot ceea ce se întâmplă aici pe voi vă împinge, ca să spunem așa, să fiți poate mai independenți, să prosperați personal în urma unui 10 de monede. 10 de monede care vorbește de o stabilitate materială pe care o veți obține prin intermediul ori al familiei, ori în urma unei moșteniri, ori pur și simplu vine ceva în viața voastră pe termen lung, pentru că nu este doar un câștig temporar, dar vine ceva care va aduce o stabilitate, dar în același timp și o satisfacție personală pe tema asta a banilor. Haideți să vedem și care este mesajul pentru voi, dragii mei, din Capricorn, perioada 22, unitate, 22-30. Avem 3, 4, 7 sau 34, da. Avem unitate. Timpul divin trebuie înțeles, reînnoit, cu pace, cu speranță. Tu vei radia și vei atrage o mare iubire. Putem să-l adaptăm strict pentru partea asta sentimentală. Tind să cred că este un mesaj care nu este pentru această perioadă, este pornind de la finalul acestei perioade. De ce? Pentru că ne vorbește de timpul divin și faptul că de multe ori nu înțelegem de ce nu ni se întâmplă lucruri bune atunci când vrem noi, sau de ce nu se rezolvă anumite situații atunci când avem noi așteptări, pentru că
la un moment dat toate au un moment al lor când trebuie să se întâmple. Așa că nu vă pierdeți speranța, se pare că totuși lucrurile nu sunt chiar atât de negre pe cât par. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături la această lectură și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.